Bună! Bună! Suntem Laura și Amira, ne-am mai prezentat acolo. ne-am mai prezentat acolo altă dată. Și acum vă citim a doua poveste din cartea 1, Aventurile lui Fram, ursul polar. Povestea 2 se numește Călătorie cu peripeții. Dacă ați citit prima carte a poveștii mele, Un pui de urs la Polul Nord, ați aflat că după o călătorie lungă pe un sloi de gheață plutitor, am ajuns într-un loc minunat, plin de culori și lucruri interesante. Vezi ce culori frumoase am? Mama mi-a spus că lucrurile colorate și frumos mirositoare se numesc flori, dar nu mi-a spus că una dintre ele poate să zboare. Trebuie neapărat să aflu unde se duc florile când își iau zborul. Of, zboară prea repede. Dar ce e asta? Zăpadă între flori? E puiaj. Hei, zăpada asta are ochi și nu e zăpadă, sunt pui de... Nu știu ce fel de pui sunt, dar nu se tem de mine. Poate pentru că suntem albi cu toții? Uită și pe mămica lor. Aoleu, trebuie să mă întorc înainte să se trezească mama mea. Și încă n-am văzut unde se duc florile zburătoare. Rămâneți cu bine, mă grăbesc. Ei, poftim, înainte era o floare, acum sunt o mulțime. O să prind una și o să o întreb unde se duc toate așa grăbite. Erau fluturi sălbatice. Da, dar Fram era pentru prima dată când vedea toate minunile astea. Buf! Hei, ce mai e asta? Alți pui nu seamănă cu cei dinainte. Scuzați-mă dacă v-am speriat, prieteni. Mi-ar plăcea să ne jucăm, dar vreau să prind florile zburătoare. La revedere! Ce era? Era o vulpiță. Da, vulpea arctică care își schimbă plana. Buf! Au, s-a făcut brusc noapte? De unde au apărut atâtea stele? Și toate sunt verzi. Buf! De fapt, asta chiar a durut. Ce frunte tare ai! Noroc că ești mic. Cred că dacă mai încercăm o dată, s-ar putea să câștig eu. Nu? Ajutor! Ajutor, ajutor! Ia te uită, monștrii aceia. Hai că am dat o pagină. Ajutor, ce fioroși sunt și ce blănoși și ce mari! Ajutor, vreau la mama! Bună băieți, ajutați-mă, vă rog, mă urmăresc niște monștri! Ia te uită, monștrii aceia? Ei, nu par să fie într-adevăr într-atât de periculoși. Cred că m-am speriat degeaba. Oh, am nimerit pe o insulă de gheață. Ce e cu zgomotul ăsta? Și unde fugiți cu toții? Eu nu știu să not. Nu pot decât să mă fac una cu gheața și să sper că ființele fioroase care scot sunetele acelea îngrozitoare n-or să mă vadă. Bun, nu m-au văzut. Oh, dar ce e asta? Un ochi atât de mare? Bună ziua, domnule, sau doamnă. Îmi puteți spune ce fel de ființă sunteți? Nu pot să cred, asta e o insulă vie, atât de mare și de frumoasă. Wow! Micuțul Fram e de-a dreptul impresionat. Și eu aș fi. Aveți grijă, domnule, sau doamnă, scuturați apa atât de tare încât să rup munții de gheață. Cred că poate fi periculos. Când au dispărut cu toții? Am rămas singur și insula mă duce tot mai departe de mama. Uite unde îl duceai. Cred că da. Uite, a adormit pe sloiul lui de gheață, mititelul. Acum e bine. Cred că va trebui să crez mare ca să mă pot întoarce la mama. Dar acum mi-e foame, mi-e frig și mi-e somn. Cred că visez, dar ia uite, e din nou cald și bine. Mi-a trecut somnul. Este un eschimos.
Era un băiat. Da? Hai să vedem. Ființa care mă ține în blană și pare prietenoasă, deși nu e urs, nici focă, nici morsă. Oh, și are și pui. Copilașii, da? Care sunt la fel de prietenoși. Are și căldură și lapte. Cred că m-aș putea obișnui aici. Salutare, noii mei prieteni! S-a terminat! Unde a ajuns micuțul Fram în a doua poveste? În? Mare. A ajuns în mare pentru că s-a speriat de cum se numeau, ia să vedem noi aici, la știați că la finalul poveștii se numesc boii moscați, care trăiesc în partea arctică a Americii de Nord, în Suedia, în Siberia și în Norvegia. Ei dețin recordul în rândul mamiferelor pentru blana cu cele mai lungi fire. Acestea ating lungimea de 1 metru. Îți dai seama, e un fir de păr cât tine de lung. Și formează o manta lungă de lână care le permite să reziste foarte bine la temperaturile scăzute. Da, dragilor. O să citiți și despre iepurele polar și despre balena albastră, cel mai mare mamifer, despre eschimoși, tu știi despre eschimoși, nu? Și despre gâștele polare. Noi ne revedem mâine cu a treia poveste.